sunt lucrurile tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor tale. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor tale. Că Tu cu voia Ta pe toate le-ai adus dintr-o neființă într-o ființă, Tu ai întins cerul ca un cor, că n-ai suferit, Stăpâne, pentru duremile Tale, să vezi neamul omenesc chinuit de diavol, ce ai venit și ne-ai mântuit pe noi. Mărturisim harul Tău, vestim mila Ta, nu tăinuim facerea Ta de bine, toată firea omenească ai izbăvit-o. Pântecele fecioare ai sfințit cu nașterea Ta, toată făptura Te laudă, pe Tine Cel ce Te-ai arătat. Că Tu, Dumnezeul nostru, pe pământ Te-ai arătat și cu oamenii împreună ai viețuit. Tu, trimițând din cer Duhul Tău cel Sfânt, ai sfințit apele Iordanului și capetele Balaului care se încuzbaseră acolo ai zdrobit. Tu însuți, dar iubitor de oameni, Împărate, vino și acum prin pogorârea Sfântului Tău Duh care sfințește toate, sfințește și apa aceasta. Amin. De oameni, Împărate, vino și cu Duhul Sfânt sfințește toate, sfințește și apa aceasta. Amin. Tu, însuți iubitor de oameni, Împărate, vino și sfințește și apa aceasta. Amin. Și dă ei harul izbăvirii și binecuvântarea Iordanului, fă pe izvor de nestricăciune, dar de sfințenie, dezlegare de păcate, vindecare de boli, diavolul pieire, îndepărtarea puterilor celor potrivnici și plini de putere îngerească, ca toți cei care se vor stropi și vor lupta dintr-un să aibă spre curățirea sufletului și a trupului, spre vindecarea patimilor, spre sfințirea caselor, spre fonosul de credință, că Tu ești Dumnezeul nostru și ce noi prin darul Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Însuți și acum, Stăpâne, sfințește apa aceasta cu Duhul Tău cel Sfânt. Amin. Însuți, iubitule de oameni, Stăpâne, sfințește apa aceasta cu Duhul Tău cel Sfânt. Amin. Tu, Stăpâne, iubitule de oameni, Împărate, sfințește apa aceasta cu Duhul Tău cel Sfânt. Amin. Care se vor atinge, se vor stropi și gurstare, sfințire, sănătate, curățire și binecuvântare. Rugăm-ne, Ție, auzi-ne pe noi și ne miluiește. Doamne, miluiește! Că Tu ești sfințirea sufletului tuturor noastre și Ție slavă, Ți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În Iordan botezându-Te Tu, Doamne, Închinarea trăimii s-a arătat, că-ți glasul Părintelui a mărturisit Ție, Fiului de Tine numindu-te, și Duhul închide pe porunca de venit, întărirea cu
porumb adeverit, întărirea cuvântului, cel ce te-ai arătat, Hristoase Dumnezeule, și lumea ai luminat, mărire ție. Înțelepciune. Cel Iordan de la Ioan a primit a se boteza pentru mântuirea noastră, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, cu puterea cinstite de viață, făcătoare cruci pentru ale tuturor sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Cu duhurile drepților celor ce s-au săvârșit, odihnește, Mântuitorule, și sufletele robilor tăi, că Tu singur ești